Festivalul Internațional Primăvara Poeziei, la Centrul de Cultură și Artă al județului Sălaj. Infinitul. Delirând, îmi tăram picioarele împovărate. Adunase mani și dezamăgiri. Printre tentacule atroce de spini, speram să-mi găsesc ieșirea spre infinit. Infinitul meu. Provizoratul și compromisul mă devorau, obosisem, greu mi era drumul. Cronos imprima în urma lui ale suferinței riduri, nici cum să ating un liman. Aș fi vrut să pot alerga, dar îmi spunea că este inutil să încerc. Nu eu stabileam, ci viața însăși, lungimea și numărul pașilor. Spinii însfâșiau gleznele și sufletul. Nu voi ajunge niciodată nicăieri. Imposibilul mă luase în brațe. Speranța pierise, cum dispăruseră până și visurile ascunse în ranița de fildeș, pe care o tăram stăruind să merg mai departe. După nu știu câți ani, un crucifix se profilă pe altarul orizontului. Trebuie să ajung până acolo, trebuie să văd ce este, mi-am zis. După o jumătate de viac și mai bine, orizontul zămislea o bisericuță din lemn. Bisericuță din lemn alb. Am intrat neîncrezătoare. Ce doresc eu? Ce puteam găsi? Oare aici să fie sfârșitul căutărilor? Simțeam nevoia odihnei, mă obosise cumplit trecerea prin viață. De jur împrejur, de peste tot mă priveau compasiv și înțelegător, icoane proaspăt pictate, atât de multă lumină. Voce baritonală, curmă brusc liniștea. Pater noster quies in celis? M-am apropiat sfielnic de bărbatul glăsuind prelimba lui Publius Ovidius Naso. Am îngenunchiat lângă el, mi-am cuibărit mâna în căușul palmei sale mari, m-a primit fără să întrerupă ruga, fără să mă privească, sed libera nos amalo, amen. În acea clipă am știut, în fața noastră, deasupra catapetesmei, infinitul. Chemarea valsului. Vino, iubita mea, vino, îmi strig dorința neliniștit, dintre brațele pregătite se cuprindă tăcerea, stăpânită de un fulg ce și-a ales să aterizeze pe rana timpului. Vino, iubita mea, vino, să dansăm în ritmul fulgilor tainicul vals compus pentru zburători, cum ne rotim în lumina ultimei zăpezi dintr-un april singuratic. Vino, iubita mea, vino, în crepusculul serii de mai, să adunăm amețiți de ritm toate florile bălinilor supli din crâng, așternutul cast al primelor îmbrățișări. Vino, iubita mea, vino, vom sărbători iar împreună, ținându-ne de mâini printre perechi, în suavul vals vienez, iubirea care ne-a găsit atât de însetați. Vino și spune-mi dacă am greșit, chemându-te cu frenezie în dans, să amețim cum visul ne arăta, iubindu-ne întomnatice amurguri în pași de vals îmbrățișați. Vino, iubita mea, vino! Hét mondat az abúzusról. Ahol abúzus van, ott abúzus van. Nem csak a láthatóban, de minden smink alatt, minden szájon, minden csendes órán. Abuzál mindenki, mindig, és mindenhol, és mindig a másik.
te sem vagy más világ. Egyek vagyunk a bántásban, a bajban is egyek. Halkul az áldozat. Csendet vesz a tettes. Călătorii sunt rugați să urce în vagoane. Ați văzut vreodată gările fără om din România? În fiecare locuiește un poet. Biblioteca fără corp, pe care am visat-o cu toții cei care am fost cândva navetiști în vagoane de fumători. Iadul pe roți unde călătorul își vede sufletul ieșind ca fumul din țigara lui puturoasă, capete în trecere prin triaje murdare, copiii strigând după locomotiva în flăcări, carte după carte în cazane până la soluția finală. Un ocean de aurore de unde fiecare își poate alege poezia. După ce cuvintele au distrus vechea înțelegere asemenea unei femei care și-a dorit odată dezbrăcată toată puterea. Gări pline de o tăcere necunoscută unde un ins cu capul plecat, ochii în pământ, fruntea în palme, scrie singura lăcomie acceptată. Drone cu poezie dispersată sub cerul dinamic. Călătorii sunt rugați să urce în liniște în vagoane. Înainte țineam minte sute de numere de telefon. Eram un robot telefonic ambulant. Mi-am șters din memorie toate numerele de telefon. Am crezut că memoria umană e bună pentru altceva. Astăzi nu mai țin minte niciun număr de telefon. Nu mai țin minte aproape nimic. Dintr-un robot telefonic ambulant am ajuns un termometru ambulant sau chiar o stație meteorologică ambulantă. Când plouă, nu mai funcționez. Când ninge, aș vrea să plouă. Când e frig, aș vrea să mă exilez pentru totdeauna într-un robot telefonic. Să fiu apelat de pe miliarde de numere de telefon și să răspund invariabil cu o voce suavă, dar demnă. Numărul apelat nu este disponibil pentru moment. Vă rugăm, reveniți după sfârșitul lumii. Rămâi cu mine când e glasul mut de temerile ce minundă viața, când enervala grijilor mă sting privind spre tine fără să-ți văd fața. Rămâi cu mine când pe cer sunt nori cu ploi ce-mi cad povoara nezidită, când fulgerele vorbelor mă dorm și drumul mi-e cărare ispitită. Rămâi cu mine când se aprinde zarea și toate arg sub biciuiri de soare, sau când zăpezi mă cer la geam, la geamul sparte, și când e calea ceață și ninsoare. Rămâi cu mine când surâsul blând al unei raze frânte peste ploape mă pune în seiful altui timp și curge fără mine mai departe. Rămâi cu mine, dorul meu de tot, și visul luminat ce mă cuprinde, în clipa rugăciunii spusă în taină, când Iuda, pocăit, nu te mai vinde. Și încă un poem. În vremea aceea, din patru părți se ridicau lucrători cu ziua și ceața lor umplea ulițele toate. Și în băcarmul amețitor, vânzătorii din cetate alergau câte trei care se urce pe Golgota cu crucile în spate. Alegerea însă era mereu greșită, pentru că el n-avea loc în lumea lumită, iar biciul cu care îi însemnau lovia mereu pe cel neprihănit, ce și-au asumat rândul, deși nu greșise nici cel puțin cu gândul. În vremea aceea, minunile erau ca fructele coapte, așa că orbi au început să vadă până departe, ologii puteau de acum străbate prăfuitele uliți, aducând posanale spre cele patru puncte cardinale, dar glasul lor nu l-au putut salva. Când sudor de sânge curgeau în patima mai ce grea, cel mai mare rege și cel mai sărac se ruga la cerul cu foc, iar de Doamne, te rog, că nu știu ce fac. Egyetlen, a város egyetlen hajléktalanja én vagyok.
pedig kulcsom van minden ajtajához. De soha egyetlen egyet ki nem nyitottam, beértem azzal, hogy megtehetném. Enyém az egész város, nem kellenek a házai. Words. In the old language of my people, there is no word for bullet. Instead, there is the word meaning the color of fresh grass growing. In the old language of my people, there is no word for tank. Instead, there is the word meaning person who grows orchards. In the old language, there is no word for bomb. There is a fine word for the love of sisters. In that old tongue of my people, there is no word for shrapnel. Instead is the phrase meaning a person collecting swarms of bees. In that graceful language, the word for my children is the exact same as the word for your children. My mother, the same as yours. Though in that old language, there were words for guilty and for crime, there were also words for innocence, many words, and one word for truth-telling. Above all, in that old language, there is the word for peace. Until the new words are forgotten, peace is the word I will use every day. Until the world learns that old language, every day louder and stronger, peace.